Ca să nu credeți că totul este o păcăleală, o să sun acum robotul vocal și o să-mi fac o rezervare la un hotel imaginar numit Andreo. Totul se întâmplă automatizat, fără nicio intervenție umană. Și datele mele o să apară aici, în baza de date de la Airtable. Deci, ăsta este numărul la care voi suna și inteligența artificială va prelua apelul. Deci, sună. Bună ziua, hotelul Andreu. Cum vă pot ajuta astăzi? Bună ziua, m-am uitat și eu pe site-ul dumneavoastră și am văzut că aveți niște camere foarte bine puse la punct. Eu vreau să fac o rezervare la dumneavoastră lunile astea. Aș putea? Sigur, cum vă numiți? Mă numesc Alexandru. Bine, Alexandru. În ce perioadă doriți să veniți la noi? Păi eu voiam să vin pe 7 ianuarie și să plec pe 9 ianuarie, adică 2 nopți. Câte persoane sunteți și ce tip de cameră preferați? Standard, deluxe sau suite? Păi suntem doar 2 persoane și vrem o cameră standard. În regulă. Aveți cerințe suplimentare, cum ar fi vedere spre parc sau alte facilități? Da, eu aș vrea să am conexiune la internet în cameră și să am vedere spre parc. Se poate? Voi include cerințele dumneavoastră pentru internet în cameră și vedere spre parc. Voi efectua acum rezervarea. Rezervarea dumneavoastră a fost efectuată cu succes pentru o cameră standard cu internet și vedere spre parc. Numărul camerei rezervate este 29. Mai aveți nevoie de altceva? Nu, mulțumesc foarte mult. La revedere. Deci, după cum vedeți, am primit aici datele pe care eu le-am spus. Nume Alexandru, data, numărul de nopți și numărul de telefon am pus altul ca să nu se vadă. Aici am numărul de nopți și... Deci, după cum vedeți, datele mele au fost introduse în baza de date de la Airtable, numele Alexandru, data la care o să vin, tipul de cameră, numărul camerei, numărul de nopți și așa mai departe. Și după cum am menționat înainte, internet în cameră și vedere spre parc pentru cerințe suplimentare. Acum să vă arăt cum am făcut chestia asta. Poate vă gândiți acum ce prostie a gândit copilul ăsta, este tot o țeapă și așa mai departe. Vă arăt acum. Totul se întâmplă pe o platformă numită Milis AI. Aici, practic, construiesc agentul vocal. I-am dat un prompt și am conectat în backend cu alt program de automatizare numit make.com. Dar înainte de asta vreau să vă spun cum funcționează platforma asta. Deci, ea preia datele de la client, le transmite serverului de la ChatGPT, OpenAI și așa practic procesează ce a spus clientul. Iar apoi asistentul vocal răspunde cu datele pe care eu i le-am spus să răspundă practic. Aici este promptul pe care i l-am dat. Nu cred că o să stau să citesc toată chestia asta, durează foarte mult, dar cred că vă dați seama. Aici sunt pașii de urmat și regulile la care trebuie să se uite. În spate, programul de backend este make.com. Practic, el primește un webhook. Nu o să intru în detalii, dar pot să intru în detalii în alte videoclipuri, dar deocamdată vreau să vă arăt cum funcționează chestia asta. Aici primește un webhook care practic ascultă semnale de la asistentul vocal, creează o înregistrare în Airtable, trimite un SMS și răspunde înapoi cu numărul camerei care a fost alocat. Și am uitat să vă spun că am primit și un SMS de confirmare a rezervării. Greșeala mea că nu v-am arătat la sfârșit. Deci, dacă vedeți aici, info SMS, mulțumim că ați rezervat la hotelul Andreo. Și în afară de asta, trebuie să vă arăt că trebuie să folosiți și un serviciu de telefonie, cum este Orange-ul sau Vodafone-ul, dar care ia apeluri prin internet, pentru că este inteligență artificială, nu un om normal. Și eu folosesc Twilio, vă puteți face și voi un cont, o să primiți un număr de testare, deci nu o să fie un cost. Cam asta este. Eu sunt foarte curios să văd ce părere aveți despre chestia asta, despre inteligența artificială, asistenții vocali. Am mai creat un asistent medical pentru o clinică dentară, care practic programează consultațiile pentru pacienți. Uitați-vă, e primul videoclip și imaginația este limita, adică poți face o grămadă de chestii, poți face pe customer support care răspunde la întrebări legate de produse sau, de exemplu, la facultate, când trebuie să
amintească studenților că trebuie să plătească ratele sau orice altceva. Deci se fac atât de multe chestii și gândiți-vă că ideea de inteligență artificială care să preia apeluri este încă la început. După cum ați văzut, nu este atât de bine optimizată, nu răspunde atât de repede, nu a avut un ton destul de emoțional, a fost destul de monoton, dar lucrurile se optimizează și în câteva luni o să ajungă foarte, foarte performantă. Deci, cam asta este. Aștept în comentarii părerea voastră și o să vă las aici.